Bună ziua, dragilor și dragilor, mult iubiților și stimaților, 10 mai, ziua independenței absolute a României, a regalității, să ne punem o cocoroană pe cap, pentru că nu-i așa, nouă ne place să vorbim de, mulțumesc tare mult, nouă ne place să vorbim de regalitate, de regi, de maestăți și să ne bucurăm că avem și așa ceva. Practic, până acum am avut dictatori, pseudo-quasi dictatori, un regim comunist și un regim deschis, da, pe urmă o grămadă de proști și numai pe ăsta nu l-am încercat. Pe rege care este, așa că eu zic să încercăm și varianta aia. Am încercat și cu guvern de stânga și cu guvern de dreapta și cu guvern tehnocrat. Nu funcționează, frate, nimic în România. Să încercăm și o regalitate. Eu vorbeam cu prietenii mei zilele trecute și zic, băi, la noi în România probabil că ar funcționa numai bine un regim, nu știu cum să-i zic, deși că aș strica cumva cuvântul, dar ca să vă faceți idee despre ce vorbesc, să ne dea voie să ne alegem dictatorul din 4 în 4 ani. Da? Înțelegeți ce zic? Pentru că noi reacționăm bine la dictatură, frate. La parul de pe spinare. Și atunci, la fiecare 4 ani, să-ți dea posibilitatea, deși e clar, dacă e dictator, nu mai ai posibilitatea să alegi ce vrei tu, alege ce vrea el, dar să-i dai unui om putere absolute timp de 4 ani. Bă, suprem! Conducătorul suprem. De ce? Ăla trebuie să ia deciziile. Nu, ne place să ne aducem aminte și o să auziți o mulțime de oameni spunând, bă, pe vremea aceea și spune, ăla venea și spunea, domnule, trebuie să facem o uzină. Gata, și se făcea o uzină. N-avea importanță că era, domnule, merita sau nu merita, se absorbeau fonduri sau, nu știu dacă am folosit cuvântul corect, în fine, dacă se amortizau cheltuielile, nu era important asta. Venea Ceaușescu și spunea, domnule, aici trebuie o uzină. Punct. Și se făcea. Este, venea Ceaușescu și spunea, băi, știți ce, eu vreau să mă duc cu barca de la București la Marea Neagră. Ia, rezolvați. Și s-a făcut. Contează cum. S-a făcut. Ok. Băi, dar au murit o mulțime de oameni acolo. Da, e adevărat, și pe canalul Panama au murit o mulțime de oameni și este un punct fantastic de important în economia locului. Canalul de Suez s-a făcut cu sacrificii, piramidele din Egipt. Marele zid chinezesc, toate astea s-au făcut, Casa Poporului, Pentagonul, Casa Albă, Libertatea în Statele Unite, toate s-au făcut cu sacrificii, că asta este, da? Canalul Dunăre Marea Neagră s-a făcut și el cu sacrificii și este, dacă înțeleg bine, un punct important pentru ceva. Corect? Dar s-a făcut, a rămas, e acolo, se vede cu ochiul liber. Și uimitor, este funcțional după atâția ani. Spre deosebire, dar nu pot să spun același lucru despre autostrăzile nou făcute în România, care se strică la 15 zile de la inaugurare. Alea sunt făcute, înțelegeți, sunt făcute doar ca să ia ochiul populației, nu să fie și funcționale. Ce se face în momentul ăsta este ca un politician să taie o panglică, presa să-l prezinte ca un mare deschizător de drumuri, pe urmă nu mai contează dacă e funcțional chestia sau nu. E ca garanția la obiecte. Ai luat un telefon, da, îți merge un an de zile, expira garanția, clar să strică. Da? Știți foarte bine că am lipsit o săptămână. Îmi pare rău că am lipsit o săptămână, nu asta a fost intenția. A început campania, aleargă, du-te, fugi încolo și încoace, că și noi, din cei 800 de angajați din televiziunea asta, trebuie să ne împărțim în toate locurile. Vă spuneam că a început campania, am râs de la bun început, mă așteptam să fie o campanie mizerabilă, mă așteptam să fie o campanie a denigrării. În bunul spirit românesc, noi nu dorim să fim mai buni, ci dorim să-i facem pe ceilalți să fie sau măcar să pară mai proști. Nu este intenția noastră, nici cei de jos, nici cei care urmează să ne conducă, nici cei care ne conduc în momentul ăsta, nu are niciunul dintre noi intenția să devină mai bun. Nimeni nu mai inventează nimic. Mă uitam ieri, hai ca să vă exemplific. Și mi se pune pata cumva la faza asta. Când mie îmi spune cineva, băi Neamț, a trebuit să facem o transmisiune live de la Cuca Măcăii. Bă, stau peste noapte și mă gândesc, cum am putea să facem chestia asta? Acolo nu există posibilitatea. Cum am putea totuși să facem să există posibilitatea? Să creăm o posibilitate de a transmite live, pentru că nu-i așa, este interesul nostru să evoluăm cumva, din punctul ăsta de vedere. Și mă gândesc,
Și mă gândesc. Și vin cu propuneri. Cu propuneri pe care le discut cu colegii, băieții de aici și vedem varianta cea mai bună ca să facem posibilă transmisiunea live de la Cuca Măcăii. Un nene din Statele Unite a făcut un tambur făcut din plasă, da, prin care își cerne nisipul pe care să-l folosească mai târziu la nu știu ce dracu. Da? Altul a făcut nu știu ce naiba cu un topor, v-am mai zis, un topor cu lamă în cruce ca să spargă lemnele din prima în patru, să nu mai piardă timp. Oamenii se străduie pe tot cuprinsul globului, pe tot întinsul globului să evolueze, să-și facă viața mai ușoară, să cheltuie cât mai puțin bani și să le rămână cât mai mult timp liber. Nu și noi. Noi nu ne dorim chestia asta. Și atunci, pentru că nimeni nu-și mai dorește să evolueze, să fie mai bun ca om, ca profesionist, ca bă, nici la locul de muncă. La locul de muncă nu mai vine nimeni să spună, știți ce, eu, domnul director, bă, nea inginerul, uite bă băieți, am găsit o variantă să înjumătățim timpul pe care îl cheltuim făcând o chestie. Nu mai vine nimeni să spună chestia. De ce? Pentru că hai pe urmă să mergem la popice. Adică în loc să lucrez 8 ore făcând o porcărie, gândesc o variantă să fac acea porcărie în 4 ore și 4 ore să joc biliard. Înțelegeți? Pentru că noi mergem pe ideea, de mici ni se implementează ideea asta în cap, ni se impune ideea, bă, trebuie să muncești din greu. Nu trebuie să muncești din greu, trebuie să muncești deștept. Nu e un angajat bun cel care muncește din greu, care transpiră, care nebunește, care împinge un bolovan la deal. Nu, ăla este un angajat bun, ăla este un angajat prost, care împing, nu-l duce mintea la mai mult de atât. Găsește varianta să faci un sistem de scripe, să tragi dracu bolovanul ăla la deal, că se va întâmpla într-un timp mult mai scurt. Nu se mai face, nici în politică nu se face chestia asta. Politica în România, v-am mai spus de 200 de ori și o să mă repet, până când o să schimbe ceva, ăsta latră, ăsta latră. Dar latră unii la alții, pe chestii care nu privesc populația. Măta-i proastă, măta-i curvă. Populația nu o duce mai bine cu nimic. Decât că am aflat că bă, ăla are o mamă proastă și ăla are o mamă prostituată. Nu ne ajută cu nimic. Campania electorală care se desfășoară în momentul acesta face parte din același tipar. Candidații nu au intenția, posibilitatea, glagoria, da? Să evolueze, să fie mai buni, nu ca oameni, ca lideri, ca și conducători, ca manageri ai unor comunități. Nu au intenția să se îmbunătățească. Și atunci ce fac? Pentru că ei au atins plafonul, nu se poate mai mult de atât. Poate nu-i duce minte, au un staff de campanie prost, n-am idee. Nu-i duce mai mult de atât, corect? Și atunci, pentru că nu pot urca mai mult de atât, ce fac? Măcar îl fac pe contracandidat să pară mai prost. Și de asta am spus la bun început, campania asta este o campanie a denigrării. Campania aceasta electorală se desfășoară foarte puternic pe net. Vedem că Facebook-ul este un bun mijloc de a nu dezinforma, e mult spus, este un bun mijloc de a denigra. A apărut chiar o meserie nouă, ar trebui trecută în nomenclator. Nu este o noutate, a apărut încă de acum 4 ani, 5, 10 ani, 100, nu 100 de ani, nu. 10 ani, cred că. Și anume postacii de partid. Da? Postacii de partid care sunt făcuți să dea în contracandidat. Și postacii partidului ăstălalt care sunt făcuți să dea în contracandidatul ăstălalt. În candidatul ăstălalt. Da? Asta este politica. N-a venit niciunul dintre candidați să spună, băi frate, știți, uite, m-am gândit să atrag fonduri pe proiectul ăsta. Uite, l-am gândit, l-am făcut. Nu, că dacă l-ar face public, l-ar lua celălalt. Da? Și atunci se merge pe ideea asta atât de vagă, voi atrage fonduri europene și nu vorbesc de român aici, vorbesc de toată țara, da? Voi atrage fonduri, voi face nu știu ce, bun, dar spune bre, cum? Că nu pot să-ți dau votul meu pe promisiune. Nu mai merge încrederea asta, gata, oamenii nu mai au încredere în politicieni, se vede. Spune cum? Ei, pentru că omul nu poate spune cum, oamenii își pierd încrederea. Intervin și ăștia care îl înjură pe net, că ăsta e postacul de partid, asta e treaba lui.
pe durata campaniei să-l înjure pe ăsta. Nu să-l înjure, să-l facă de rahat, mergând pe ideea. Hai, vă credeți că la o să atragă fonduri europene? Băi, păi din ce, bă, dacă el are de plătit 6, 5 case, 32 de amante și... Da? Niciunul din ei nu devine mai bun. Dar se străduie să-l facă pe celălalt, pe contracandidat, să pară mai prost. Făcându-l pe ăsta să pară mai prost, crește cumva încrederea în candidatul ăsta. Paradoxal, am spus ieri pe Facebook, reușim noi ca popor să-i votăm pe cei care ne mint mai mult. Înțelegeți că ne punem încrederea în persoanele care ne mint mai mult. E exact chestia de care trebuie să ne ferim. Eu nu spun să-l votați pe ăsta care a fost făcut mai de rahat, că vor fi având și ea dreptate care l-au făcut. Dar totuși, cel care ne minte mai mult, cel care ne dă mai mult rahat înverit în mai mult staniol, ăla are parte de încrederea noastră. Explicați-mi, vă rog, de unde masochismul ăsta e al nostru? Noi am inventat poporul ăsta român să-și voteze numai conducătorii proști? Votăm de atâta vreme răul mai mic. Înțelegeți? Răul mai mic. Imaginați-vă că vă sunteți puși în situația să alegeți, bă, ori rămân flămând, ori iau bătaie. Ce-mi convine? Da, nu vorbim de, bă, parcă aș câștiga și eu un ban sau aș munci și eu mai ca lumea sau aș vrea să mă duc să mă dau un călușei. Nu, variantele sunt ori mănânc, ori iau bătaie. Ori rămân flămând, ori iau bătaie. Deci, și atunci, bă, hai să alegem răul mai mic. Care e? Să nu mănânc, dracului, că las că decât să iau bătaie. Dar nu o duci cu nimic mai bine, din potrivă, făcând alegerea asta, chiar ți-ai înjumătățit posibilitățile, din tot tu. Că ai putea să rămâi flământ, să iei și bătaie în același timp. Brusc îți înjumătățiști și răul ăla, și noi alegem răul mai mic, nu alegem un mai bine. Bă, cum am mers până acum? Păi uite, mergeam la 10 lei, da, hai să financiar, mergeam la 10 lei, frate. Brusc sunt pus în situația să aleg între 5 lei și 3 lei. Bă, aleg 5 lei. Frate, n-aveai 10 lei înainte? Da. De ce n-ai votat pentru 15 lei? Pentru că nu există un 15 lei. Există doar un 5 lei și un 3 lei. Te duci la vot ca să o duci mai rău. Explicați-mi. E un paradox, toată lumea votează în lumea asta spre mai bine. Ar trebui să votăm spre mai bine, să ne fie mai... Nu, noi votăm mai rău. Și nu pentru că am vrea noi, ci pentru că nu sunt variante. N-ai alte variante. De aceea, pe buletinul meu de vot, eu v-am spus că la retrospectiva săptămânii, televiziunea asta nu o să vă influențeze în niciun fel. Eu n-am variante, fac editorial aici, trebuie. Asta este, pentru asta sunt plătit, să-mi expun opiniile. Nu o luați ca o influență, este punct de vedere personal. Pe buletinul meu de vot va scrie din 4 litere ceva din ștampile. Dacă mi-ajunge tușul ăla, va începe cu P sau cu M, pentru că nu am ce vota. Și m-am săturat să votez răul mai mic. Vreau să votez și eu dracului spre mai bine. Odată. Nu mai vreau să votez spre mai rău. Îs plictisit. Am ajuns să lucrăm câte 12 ore și la final de lună să te trezești că n-ai un leu în buzunar. Bine, nu ține de primărie, evident. Dar hai să mergem și pe alegerile celelalte, da? Spre prezidențiale, spre parlamentare. Dracu să ia, pe cine mai alegem? Nu știu de ce dracu mai alegem, că oricum ghintră cine trebuie de la ei. Alege o persoană, a doua zi își dă demisia sau e dat afară și vine alt prost. Ai ales pe ăla degeaba. Uite la consilierii locali. Alegi un set de consilieri că ți se pare ție că sunt în regulă, în două săptămâni și-au dat demisia și vin alții. De ce ai votat? Votul tău nu are nicio valoare. Deloc. Alegi un primar, îți pui bazele în el, îți pui speranța în el, în 3 săptămâni arestat. Suntem țara în care primarii conduc din arest. Țara care este condusă de oameni aflați în arest.
Nu cred că este unul de la conducerea țării ăstea să n-aibă un dosar pe rol în momentul ăsta. Și uimitor, din arest, își anunță cu surle și trâmbițe candidaturile. Și oamenii îi votează. Bună ziua, domnul Vanghelie, pentru ce sunteți arestat? Domnule, pe am... mită, evaziune, m-am îmbogățit cu 300 de milioane de dolari. A, pare om de treabă, eu zic să te votez. Lămuriți-mă, de unde-i masochismul ăsta la noi? Bună ziua, doamna Luța Vasilescu, nu sunteți dumneavoastră acuzată de evaziune fiscală? Ba da, și ce faceți? Candidez la primăria Craiovei. Ha, perfect, deci, doamnă de treabă sunteți, îmi placeți așa, e da, hai să vă dau. Vă rog, de ce suntem atât de proști? Pentru că varianta ar fi și mai sumbră. Noi mergem pe ideea și am auzit-o de 100 de ori și mă scoate din sărite. Bă, ăsta a furat destul, nu o să mai fure de acum încolo. Dar așa, dacă nu-l votez pe ăsta, vine altul care-i flământ și o să fure și mai mult. Serios? Pe bune? Ăsta-i mod de a gândi? Nu ar trebui să votați deloc dacă plecați cu ideea asta. Serios, pe bune, nu ar trebui să aveți voie în momentul în care cineva spune că căcatul ăsta de idee trebuie interzis la vot. Votantul, nu votatul. Bă, îl votez pe ăsta că ăsta a furat deja și a făcut plinul. Nu-l votez pe ălălalt pentru că ăla vine sărac, flământ și o să fure și mai mult. N-ai voie să intri. Te rog, gata. Ți-ai terminat cu votul. Du-te acasă. Bă, votează mai bine că nu votezi numai pentru tine, votează pentru toți. Astăzi este 10... De ce am plecat așa de pornit? Nu știu. Astăzi este 10 mai. Mă uit repede, repede, repede. La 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 la. Jacques Cartier a descoperit Newfoundland, ok. Jamaica intră sub autoritatea britanică după stăpânire spaniolă în 1655. Ok. Carol I al României depune jurământul în fața Parlamentului României. 10 mai nu e ziua independenței absolute sau ceva de genul ăsta? Trebuie să mă uit la cât cunosc eu. Ah, da, în 1877 Senatul României votează proclamația de independență față de Imperiul Otoman, independență recunoscută prin tratatul de la Berlin din 1878. Winston Churchill, Germania invadează, Regatul Unit invadează, Rudolf Hess se paraștează în Scoția, bine, François Mitterrand, nu, ok, o grenadă de mână este aruncată către Vladimir Arutinian, de către, spre președintele George Bush, însă a fost defectă și n-a detonat. Cine s-a născut? Andrei Cristea, fotbalist român, Linda Evangelista, model canadian, Bono, solistul trupei irlandeze U2. Bun. Vasile Pruteanu, politician român, cine a murit? John Crawford, actriță americană, Mihail Jora, pedagog, pianist, compozitor și dirijor român. Astăzi este ziua națională a României între 1866 și 1916 și pe urmă între 1918 și 1948. În 1917 a fost interzisă ca urmare a ocupației germane a României. Se mai numește și ziua regalității sau ziua regelui. Știți că ăștia vreau să modifice din nou stema României și anume pe vulturul din stemă să repună coroana regală. Mai schimbăm puțin ceva în imaginea noastră ca stat. Este ziua tatălui în România, începând cu anul 2015. Băi, s-a luat și la noi ziua asta cu ziua tatălui. Da? Iar în El Salvador, Guatemala și Mexic este ziua mamei. În România, da, o să ajung și aici, este ziua păsărilor și a arborilor. Hai să ne întoarcem la ziua tatălui. Eram în Spania când am auzit prima oară de ziua tatălui. Ah, ziua tatălui e atât de importantă încât eclipsează cu succes ziua mamei. De fapt, dacă întreb pe cineva, inclusiv în România, cei pe 8 martie, nu cred că oamenii pot să-mi spună foarte clar. Băi, ziua mamei sau ziua femeii? Dacă femeie e și o copchilă de 13 ani. Da?
E ziua mamei sau ziua femeii? Dar dacă pe 10 mai e ziua tatălui, presupun că pe 8 martie e ziua mamei. Dar eu știam că am sărbătorit de când de mic copil ziua internațională a femeii. În Spania este ziua mamei muncitoare. Da? Ca să vedeți că valorile se dau așa peste cap. Astăzi este ziua tatălui. Vă simțiți mai bine care aveți copii? A știut careva de chestia asta? V-a zis la mulți ani cineva? No. Ați primit flori, lalele, trandafiri, chestii de genul ăsta? No. Sticlă de bere? Ți-ai găsit. Ziua tatălui. Îmi place că în El Salvador, Guatemala și Mexic e ziua mamei. În România este ziua păsărilor și arborilor, în speranța că astăzi nu mai taie nimeni copaci. Ați sesizat, da, titluri mari în ziare, în presa centrală. MAI însemnând Ministerul Afacerilor Interne. A făcut o prioritate din verificarea transporturilor de lemn sau ceva de genul. Băi, dați-o dracului, serios, ați făcut o prioritate? Din ce? Nu mai sunt păduri? Din ce Dumnezeu să face o prioritate când nu mai există obiectul respectiv? Băi, era mișto să vă faceți o prioritate înainte să le terminăm. În momentul în care Senatul a aprobat exportul masiv de lemn, atunci trebuia să o faceți o prioritate, nu acum. Avem candidați la locale care își fac o prioritate din replantarea copacilor. Să mori tu! Deci n-ai avut o prioritate până acum. Ai lăsat pe ăștia să-și facă de cap. Au tăiat, de-au zăpăcit, defrișat hectare, zeci, sute de hectare, mii de hectare. Niște munți acum care iau la vale, încep să scadă din înălțime munții, pentru că nu-i mai ține copacul pe loc. Nu mai există copacul ăla și munții o iau ușor la vale și acum brusc a devenit o prioritate. Acum, în campanie, până acum n-a interesat pe nimeni prioritatea asta. Nu existat. Până acum s-au făcut bani. Acum trebuie cheltuiți. În campanie, brusc există o prioritate. MAI a început să oprească mașinile care transportă lemn. Bine, mă, opriți-le. Pe astea. Zecile de tiruri, de nu știu, tiruri, cum se cheamă, ca o denumire, nu știu eu acum cum se cheamă. Zecile de mașini, sutele de mașini, coloane întregi de mașini, cu mii și zeci de mii de metri cubi de lemn, care au ieșit până acum din păduri, aia nu a fost o prioritate. De ce? Că nu era campanie. Acum e o prioritate. Ipocriții dracului. Ai o prioritate. Ziua pădurii și a păsărilor în România. Așa că există o bătaie de joc mai mare decât asta. Zimbabwe, săracii... Știți povestea cu Zimbabwe? Unde există bancnota de $1 trilion? Aia o duc rău, vorbind de inflație. Ce au în comun dolarul american, lira sterlină, randul sud-african sau yenul japonez? Toate sunt folosite ca monedă oficială în Zimbabwe. În urma problemelor acestei țări privind hiperinflația. Din anul 2009, Zimbabwe a folosit alte monede în locul celei proprii în scopul rezolvării problemelor cu hiperinflația, după ce aceasta a ajuns la 5.000%. Nu sunt economist, dar nu cred că cineva poate explica chestia asta. Acest sistem de a folosi simultan mai multe monede a condus la o rată de deflație de 2,3% conform guvernatorului băncii din Zimbabwe, care sărmanul cred că nu o duce foarte rău. Am schimbat sistemul nostru vechi cu unul monetar multiplu, iar inflația a coborât la 0%, spune el, de la 5.000%. Mai exact, e magic! Declarația oficială a lui John Mangudia, guvernatorul băncii naționale a Zimbabwe. Până în 2009, Zimbabwe folosea monede proprii, ca de exemplu ZET, $1 trilion zimbabweni. Această monedă ar urma să fie schimbată cu dolari americani, dar ar valora doar $0.40. Eu nu înțeleg cum se face. Trebuia ce că să-ți plătești cafeaua înainte să o bei, că nu știi cât o să te coste când o termini.
Fain așa, a fost traumatizant. CNN a dezvăluit recent că Zimbabwe a început imprimarea unor note de obligațiuni care reprezintă valori de până la maxim $20 din cauza lipsei de bani. Bă, lipsă de bani e și în România. Noi avem noi. Toți banii se opresc acolo, sus. Auzi și cu teorie. Nu, să vă mai zic de Zimbabwe, prefer moneda din Botswana, că începe cu P și se termină cu La. E cam ca și moneda pe care o avem noi în buzunar în momentul ăsta. Fix o monedă din Botswana. Bună ziua, ați lucrat în Botswana? Da, și cu cât erați plătit? Bă, frate, eram plătit în... Li. Și în România la fel. Teorie controversată, mormântul lui Tutankhamon ar fi fost construit pentru o femeie. Bă, le-au trebuit mii de ani să-și dea seama de chestia asta. Și brusc unul din ei a zis, bă, dar ce-i cu oglinjoara asta aici? Și atunci au dat seama, bă, s-ar putea să fie pentru o femeie. De ce? Frate are un, cum se cheamă, bă, de la de machiaj. Un scamasă de aia pentru machiaj, plus că e un tip în pantaloni foarte scurți, cu un foarfec și cu un pieptene în mână. Cum zic, mumificat în poziția asta. Clink, clink. Și probabil că e pentru femeie a fost făcut. Cum au ajuns la concluzia asta? Hai să aflăm împreună. Această teorie sugerează că celebra cameră funerară nu a fost destinată inițial lui Tutankhamon. Da? Doi experți susținând că mormântul faraonului a fost construit pentru o femeie, afirmație ce se bazează pe aspectul camerei și pe indicii de pe masca funerară realizată din aur. Vă dați seama ce să ne schimbe nouă viitorul treaba asta? Tutankhamon a fost un faraon egipten. Bun, dar care e povestea? Ok. Aha, aha, mă citesc. Singurul mormânt din timpul dinastia 8-a care implică un viraj la dreapta a fost... Cum? În Egiptul antic, stânga a fost un simbol al masculinității. Atât de important încât intrarea în mormintele faraonilor se făcea prin partea stângă. Singurul mormânt care implica un viraj la dreapta a fost construit pentru un faraon de sex feminin. Regina Hatshepsut. Hait noroc. Să fii sărătos. Hatshepsut. Cum se cheamă? Bună ziua, cum vorbiți? Hatshepsut, noroc, cum vorbiți? Hatshepsut, ok, dacă aveți gripă... Nu, așa mă cheamă! Deci, un viraj la dreapta e pentru femei. Are sens atunci tăblița aia în engleză, da? Men to the left because women are always right. În engleză are logică, în română n-are nicio noimă. Da? Mai explică de asemenea această teorie. Hai ca să vă zic ca să știți despre ce vorbim, da? Masca, urechile măștii funerare erau găurite. Ceea ce arată că faraonul a fost înmormântat într-o cameră destinată unei femei, de fapt. Aparte era gay. Tutankhamon, că n-avem noi de unde să știm. Și eu am găuri în urechi. Și nu-s mort și nici mască funerară nu-s. Încă și una și alta. Tutankhamon suferea de malarie. Bine. Deci v-am lămurit, da? Au ajuns la concluzia că mormântul în care a fost îngropat ăsta ar fi fost destinat... Dumnezeu, le spunem că n-am ajuns la capăt. Că n-am știri. Ar fi fost destinat unei femei și s-au chinuit o grămadă să-și dea seama dacă e cu, la dreapta, la stânga, când puteau să uite dacă există un coafor acolo și o mașină boțită cu spatele când o bagi în garaj. Și ar fi dat seama, da, bă, asta e pentru femeie a fost făcută. Și aici am jignit pe toate femeile conducătoare auto care cu siguranță conduc fenomenal. Prima, am o prietenă. Ca să nu spuneți că sunt eu răutăcios, misogin și așa mai departe, e o chestie reală. Statistic vorbind, bărbații sunt șoferi mai buni decât femeile. Nu e o noutate, căutați chestia asta, nu o zic eu. Am o prietenă și-a luat de curând o mașină, în sfârșit și-a luat permisul. După, n-am să râd de ea, eu am picat la sală de 9 ori. După multe încercări și-a luat permisul, fata.
da? Și mă sună să mă anunțe, să mi-am luat permisul, bravo, zic, felicitări, ai grijă cum conduci și avem noi o glumă între noi în gașca noastră de prieteni, adu-mi aminte când ieși în oraș ca să stau eu în casă, da? Când ieși cu mașina ca să stai eu liniștit între patru pereți cimentați, să mă asigur, ha, am râs. După o săptămână mă sună, neamț, în sfârșit mi-am luat și mașină, zic, bă, dar ce repede te-ai mișcat, bravo ție, nu știu cât câștigi, da, felicitări, adică dacă tu ai reușit după o săptămână să-ți iei mașină. Că am făcut un credit, în fine, la, îmi spune dă câteva detalii despre mașină, de parcă aș fi știut despre ce vorbește, că eu și cu mecanica, da? La o zi după ce, mă anunță că și-a luat mașină, mă sună din nou, bă, neamț, știam, luat eu mașina. Zic, bă, dar cine te-a accidentat? Nu m-a accidentat, frate, nimeni, dar eram în mall, în parcarea de la mall și a trebuit să fac la stânga. Bă, eu cred că femeile au o problemă cu stânga. Da? Deși este unghiul ăla bun. E geamul chiar lângă tine la mașină, da? Că stai pe locul din stânga. A făcut ea la stânga și a luat un stâlp întreg exact în portieră. Da? Zic, bă, dar ieri ai cumpărat-o. Dracu, chiar n-a... Puteai să ieși și tu în oraș, să mergi, să faci câțiva zeci de kilometri măcar cu mașina înainte să te apuci să o bagi într-o parcare de la mall. O zi. Nici măcar 24 de ore. Clink. Și nu o spun eu. Statisticile spun. Femeile sunt conducători auto mai... Hai să nu zic proști, decât bărbații. Unde naiba vreau să ajung? Că avea o morală toată povestea asta. V-am zis, mai țineți minte? Eu habar n-am. Ia auzi, nu știu de ce asta mai este știre. E atât de comună povestea încât n-ar mai trebui să fie considerată știre. Primarul unei comune prins în flagrant în timp ce primea mită. Așa. Băi, acum vreo 10 ani eram, ia uite frate, l-au prins pe ăsta, bă, tu-ți dai seama, a luat mită, frate, și l-au prins. Se ia mită, dar sunt și alții care n-au fost prinși, da? Iarăși, pe o foarte bună vorbă românească, cu care copiii noștri cresc, hoțul neprins e necustor cinstit, da? Cu alte cuvinte, poți să faci orice câtă vreme nu te prinde. Primarul unei comune prins în flagrant în timp ce primea mită. Titlul corect ar fi încă un primar a fost prins. Primarul comunei Sucevene Mitocu Dragomirnei, Dănuț Solcan, eu am crezut că ăsta e numele lui inițial, Dănuț Solcan a fost prins în flagrant luni, ieri, când primea 5200 de lei mită pentru a prelungi contractul de concesiune pentru imașul public. El fiind audiat mai multe ore la parchetul Tribunalului Suceava. Suceava! Pardon. Parchetul Tribunal Suceava a anunțat aseară că o echipă constituită din procurori și polițiști din Direcția Generală Anticorupție a constatat și instrumentat un flagrant de luare de mită al primarului comunei Dănuț Solcan. Procurorii au dispus totodată punerea în mișcare a acțiunii penale față de Solcan, care a fost audiat, potrivit Mediafax. Dănuț Solcan, în calitate de primar al comunei, este acuzat că a pretins de la un martor denunțător suma de 5300 de lei, din care a primit 5200 de lei. N-au mai avut pix din ăla invizibil să scrie și pe ultima bancnotă. Mită. Pentru ca primarul să-și îndeplinească atribuțiile de serviciu și să facă demersurile necesare în vederea prelungirii unui contract. Control judiciar pe o perioadă de 60 de zile. Procurorii au luat față de primar măsura controlului judiciar pe o perioadă de 60 de zile. Apropo de 60 de zile, zilele trecute, am văzut și eu pe net medicul ăla care în 10 minute a luat 9 mite sau în 9 minute a luat 10 mite, nu mai știu exact cum era. Ideea este că am făcut iarăși un comentariu pe Facebook. Ați zis că am fost mai activ pe Facebook zilele astea decât pe TV, îmi pare rău, pe Roman24. V-am zis că am început campania și mai puțin timp am să stau aici, dar pot să stau în fața calculatorului. Mă, sunt unii oameni care cred că dacă îți expui un punct de vedere legat de, uite, spui CFR-ul merge prost, dacă spui chestia asta, bă, CFR-ul este o firmă pierdantă sau Metrorex-ul.
Da? Sau uite, TVR-ul. Hai să nu spun CFR-ul, că ea încă mai scot bani. Și de bine de rău a început să-și îmbunătățească calitatea călătoriei, nu și vitezele. Asta e altă poveste, dar calitatea, interioarele arată mai bine decât alea care mergeam eu acum 20 de ani. Deci fără discuții, da? Hai să luăm TVR-ul, că ăștia merg din prost în mai prost. Dacă spui TVR-ul merge prost, cineva din TVR va spune, dar cum adică mă faci idiot? Nu, frate, am spus TVR-ul ca firmă, ca instituție merge prost. Asta nu înseamnă că mașiniștii, luminiștii, mecanicii, electricienii, regizorii de platou, directorii de platou, ăia sunt proști. Nu, ăia își fac treaba săracii cu ce pot. Și fac treabă foarte bună cu aproape nimicul pe care conducerea îl pune la dispoziție. Deci ei sunt fenomenali. Oamenii. Oamenii care efectiv lucrează și sunt nevoiți să improvizeze din trei capete de sârmă o fibră optică prin care să facă transmisiune live din cuca măcăii, ăia sunt geniali. Firma în sine însă, iarăși paradoxal, că ai oameni geniali angajați, firma în sine merge prost. Fantastic, da? Deci când spun că sistemul de sănătate e un sistem pierdant în momentul ăsta în România, e un sistem corupt, e un sistem care nu funcționează așa cum merge în momentul ăsta, nu trebuie să mă luați la înjurat că mă iau de medici. Medicii, mulți dintre ei, se străduie să lucrează cu puținul pe care sistemul îl pune la dispoziție. Sistemul este prost și nu o să-l schimb eu, că eu nu știu despre medicină nimic. Trebuie să-l schimbați voi, medicii, că voi știți măgăriile din sistem, voi știți ce vă trebuie, voi știți cum ar trebui să fie un sistem european, că ați fost și conferințe și speech-uri și așa mai departe. Ați văzut în alte țări cum funcționează sistemele medicale. Păi voi le știți, voi trebuie să le schimbați, nu noi ca pacienți. Păi oamenii ies în stradă în fiecare săptămână pentru ceva. Săptămâna trecută au ieșit în stradă vreo 180 de oameni să strige împotriva corupției din sistemul de sănătate și împotriva Hexif Măsa, care a diluat dezinfectanții. Ok, guvernul s-a uitat la ea, a trecut în Mercedes-urile frumoase, în Audi-urile frumoase și i-a durut la bască de aia 180 de oameni care au stat în ploaie. Că vedem că guvernul nu lucrează pentru populație, guvernul lucrează pentru guvern sau pentru alt guvern. Da? Actualul guvern și cel de dinainte și cel de dinainte, aia nu lucrează pentru noi, frate, că dacă ar lucra pentru noi, am duce-o bine cu toți. Da, ei lucrează pentru ei, dovada se vede, ei o duc bine, nu noi, noi o ducem prost, da? Deci nu vă mai chinuiți să ieșiți în stradă, iarăși este inutil, dacă ieșiți în stradă, ieșiți în stradă până la capăt! Aia e toată chestia, dacă tot vreți să ieșiți în stradă, ieșiți în sufletul meu cu pușca! Cu torțe, cu furci! Și dacă e să vreți schimbare, faceți schimbare! Și cu medicii la fel. Ne plângem cu toți. Bă, medicii, frate, n-avem cu ce lucra. N-avem. Păi ieși în stradă și dăm pușcă-l pe Arafat. Poftim, dacă ți se pare că el e vinovat. Dă jos tot de jos până sus. Schimbă și pune oameni capabili. Nu e mare greutate. La fel e în toate sistemele. Și oamenii se supără pe mine. Că, bă, frate, de ce spui că sistemul medical e de căcat? Adică ce eu ca medic am muncit? Dar nu vorbeam de tine ca medic. Vorbeam de sistemul care este prost. Și tu, ca medic, poftim, îl susții prin faptul că nu spui nimic. Te chinui, improvizezi, lucrezi cu ce ai. Foarte bine. Ești genial, reușești să improvizezi. Nu faci nimic, în schimb, să nu mai fii nevoit să improvizezi. Să schimbi, să ai schimbarea la îndemână. Nu, și atunci ești la fel de vinovat ca și sistemul din care faci parte. Toată discuția a pornit de la nene ăla care a luat 9.000 în 10 minute sau 10.000 în 9 minute, că ea ca nu știu. L-ați văzut filmulețul cu toții, deschidea ușa, lăsa plicul, dădea dosarul, se închidea ușa, se deschidea ușa, intra un nene, lăsa un plic, lua un dosar. De 9 ori sau de 10 ori s-a întâmplat chestia asta, 1.000 și ceva de euro în 10 minute. Dă un măsa, frate, de treabă, cât am? 40. Mulțumesc, mai am 20, gen. Da? Deci cam așa se fac bani acum, pentru că și ei sunt obligați prin lipsa de orice din sistemul ăla să apeleze la șpagă.
Și știu că România este împărțită în două. Sunt cei care susțin cu tărie că medicii sunt vinovați și că șpăgari și cei care gândesc, bă, sistemul este prost și obligă pe medici să facă chestia asta. Eu cred că nici unii n-au dreptate, că în orice categorie socială, în orice meserie, există oameni așa și oameni așa. Hai să ne uităm la, nu știu, luați, hai să luăm cu litera P, polițiști, preoți, profesori, pensionari, în sufletul meu și ăla de la asociație poate să facă chestia asta, da? Toți vor fi împărțiți în cei care vor lua șpagă și cei care se vor chinui să lucreze cu ce le pune sistemul la dispoziție, dar pe aia nu-i vede nimeni. Ei vedem pe ăștia șpăgari. Sunt o grămadă de oameni care își fac treaba și chiar ar trebui felicitați. Ăia sunt eroi. Ăia sunt eroi care se străduie și se chinuie de pe azi pe mâine să-și facă treaba cu nimicul pe care guvernul îl trimite. Avem un spital în care, știi, nici nu mai bat capul. Vorbim, nu de spitalul roman vorbesc. Vorbesc în general, da? Spital, la nivel național. Guvernul nu trimite, stau secții întregi închise pentru că nu le dă voie să le folosească și atunci secțiile alea trebuie mutate cumva. Și, că, și sunt oameni care se chinuie și improvizează și inventează metode să trateze și pacienții secțiilor care nu funcționează. Și ăia sunt eroi. Noi decorăm o pereche de militari care au fost plătiți să meargă într-o țară străină cu care nu avem cinci clinici în mânecă. Înțelegeți? Iarăși mă luasem la harță cu veșnicul meu opozant cu care urmează să mă văd zilele astea, sper din tot sufletul că a zis că vine încă spre Roman. Și am spus, nu i-aș decora pe militarii din Afganistan, îmi pare rău că au murit, este o tragedie și pentru familiile lor și într-adevăr este o tragedie, moartea unui om, este o pierdere ireparabilă, clar. Dar oamenii ăia știau niște riscuri, pentru asta au semnat, pentru asta au plecat acolo. Nu să moară, dar știau că sunt riscul, că există riscul ăsta. În momentul în care un medic pe ambulanță e înjunghiat de pacientul pe care se străduie să-l facă bine, că ăla e beat ca porcul și vine ambulanțier și căzut pe jos, vine ambulanțierul și începe să-i facă nu știu ce dracu și ăla îl înjunghie, ăsta, ambulanțierul, este un erou. Evident, fiecare categorie, fiecare meserie consideră că este cea mai importantă de pe pământ. Da? Și că toți ceilalți ar trebui să îi se aplece în față și să-l salute cu respect. Părerea mea este că dacă fiecare și-ar face treaba fără să se aștepte la recunoașterea meritelor, toată lumea ar merge mai bine. Fă-ți treaba, de ce? Ești plătit deja pentru chestia asta. Nu trebuie să-ți ridici o statuie că te-ai dus în Afganistan. Te-ai dus pentru că ești plătit. Și dacă nu mă înșel, se fac și cereri, oamenii se bat pe posturile astea. Pentru că se plătește bine. Te-ai dus acolo, ești plătit să faci chestia asta. A, s-a întâmplat să mori. Nu spun chinion ca Iohannis, este un risc pe care ți l-ai asumat. Îmi pare rău, știu, jignesc multă lume, îmi pare rău, asta este intenția, încerc să lămuresc o chestie clară. Au murit, e rău, au decedat, este tragic. Sunt niște riscuri pe care meseria respectivă vine la pachet cu ele, cu riscurile astea. N-am suportat niciodată expresia asta, au murit ca niște eroi apărându-și țara. Măi, dar de când avem noi? Că nu știam că avem colonizate pe alte zone de pe pământ. România se oprește la Prut. Am vrea să se oprească la Nistru. Probabil pe viitor. Deocamdată se oprește la Prut. Acolo se oprește și influența armatei române. Ca apărătoare, că în momentul în care ești în altă țară, ca forță militară și lupți acolo, înseamnă că ești invadator, că nu-i țara ta. Ești pe teritoriul altei țări, deci ești invadator. Alianțe, etc., am înțeles alianțe și așa mai departe, poate trebuie să căutăm alte alianțe.
Pentru că în momentul ăsta suntem de departe prieteni cu cea mai psihopată țară de pe glob. O țară care de când există n-a avut o secundă de pace. Într-un moment sau altul a existenței, în fiecare moment al existenței sale, Statele Unite ale Americii au fost în război undeva pe glob. De când s-a înființat. Nu o spun eu, o spune istoria. În fiecare moment. Și excepție făcând Pearl Harbor și 9 septembrie 2001, Statele Unite n-a fost atacat niciodată de nimeni. Pearl Harbor nici măcar nu erau Statele Unite. Erau la Pearl Harbor. Singurul atac pe teritoriul Statelor Unite a fost cel după 11 septembrie 2001. În rest nu i-a atacat nimeni niciodată. Și totuși vorbim de o țară care în fiecare secundă a existenței sale a fost undeva într-un conflict pe glob. Poate ar trebui să ne căutăm un prieten, un aliat mai puțin psihopat, frate. Sau să fim și noi deștepți măcar o dată în viață și să declarăm o frumoasă neutralitate. Nu ne interesează problemele altor țări. Și să ne lăsați să trăim liniștiți. Avem o grămadă de probleme acasă care trebuie să rezolvate. E atât de simplu. Altfel ce rost are? Să ai militari împrăștiați în toată lumea și la tine în țară la fiecare două zile să fie câte un crimă în masă. Nu știu ce școală, nu știu ce liceu, nu știu ce supermarket, nu știu ce biserică. N-ai pe nimeni care să-i țină în frâu pe cei de acasă. De ce? Că tu ești plecat în alte părți. Mereu. Și la tine acasă, în interior, pam, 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 poate ar trebui să ne găsim un aliat mai puțin psihopat. Nu mi-e rușine să spun, este opinia mea personală. O susțin, o mențin care este și sunt responsabil de ea. Statele Unite ale Americii este o țară psihopată, frate, din punctul ăsta de vedere. Lor le place să se bată. Partea proastă este când trag pe toată lumea după ei. Și pe noi la fel, că noi suntem pe curiștii Europei. Și mai nou, a Alianței Nord-Atlantice. Dacă ăia s-ar duce să se bată pe Marte cu niște extraterestre net superiori, noi ne-am duce după ei. Cu ce? Cu Kalashnikov-ul. Că atâta avem. Atâta ne-a dat voie. Vrei să ai armată, nici pe aia nu poți să o ai cum vrei tu. O ai cum vor ei. Ce absurd. Da, am înțeles, alianța aia ne protejează de... Cine ne-a atacat pe noi ultima oară? Păi, noi le-am dat voie tuturor să ne atace. Da? Au intrat nemții peste noi, ne-am dat cu rușii. Au intrat rușii peste noi, ne-am dat cu nemții. Au intrat otomanii peste noi, ne-am dat cu rușii din nou. Au intrat rușii peste noi, am plătit tribut în altă poartă. Nu este mai așa. Da? Avem nicio treabă. Și totuși suntem un aliat important. Mă apropii de final, da? Iau, senatorii intră în vacanță, în caz că vi se pare că au muncit prea mult. Conducerea Senatului a decis luni, ieri, care este, ca senatorii să aibă săptămâna viitoare activitate exclusiv în teritoriu. Președintele acestui for, Călin Popescu-Tăriceanu, neexcluzând varianta ca aceștia să vină la București abia după alegerile locale. În legătură cu programul de lucru pentru săptămâna viitoare, am hotărât ca programul să se desfășoare exclusiv în teritoriu, adică fiecare la el la casa de la țară, bre, la casa de la munte, la mare, în orice împrejurare, da? Teritoriu, însemnând că vor pleca în concedii sănătoase. Având în vedere că suntem în plină campanie electorală și toți senatorii sunt implicați în activitățile politice legate de campanie, nu, domnilor, senatorii ar trebui să stea în senat și să-și facă treaba indiferent că există deputați, există ăștia, da, intră în campanie electorală la locale, dar senatorii în senat, frate, ei trebuie să senateze. Întreba dacă senatorii vor mai veni la serviciu vreodată până în alegerile locale, care vor avea loc pe 5 iunie, Tăriceanu a spus, o să vedem pe măsură ce înaintăm. Dacă sunt chestiuni foarte urgente, o să convocăm. Nu?
au muncit prea mult săracii. Ce e aici, mă? Cu cât a crescut salariul mediu, și nu vă mai zic că l-am discutat la... L-am discutat la ZIM, cum se cheamă, retrospectiva săptămânii. Domnilor și domnilor, a crescut, ca urmare a crescut și amenda. Da, punctul de amendă, valoarea punctului de amendă. Domnilor și domnilor, vă mulțumesc foarte mult pentru atenție. E marți, vin după două zile, nu vreți să știți. Rămâne să vă țin la curent cu evoluția, atâta campanie este electorală, poate mai miese ceva în sară, în ochi, ceva, în afară de rahatul care se împrăștie în toate direcțiile pe tema asta. Rămâne să ne vedem mâine, sper, din tot sufletul, alte 20. Mă întreabă cineva, bă, da, câte titluri sunt 24? Nu mai sunt 24, inițial au fost 24. E ideea că mă întind foarte mult pe un subiect și de la 24 am ajuns la 13, de la 13 la 7, o să ajung să nu mai fie niciunul. Cât, emisiunea asta se va numi câteodată titluri. Câteodată. Ne vedem mâine, sper, la altă ediție. Nu, mâine nu. Nu pot că intervine Festivalul de Teatru Dan Alexandrescu, ediția a doua. După cum bine știți, mai aveam o chestie, trebuie să-mi fac, da, înainte de a ieși din emisiune. Unde ești, fratele meu? Că intervine Festivalul de Teatru o dată, asta era important, joi, vineri și sâmbătă. Și pe urmă, ca să-mi mențin obligațiile, se întâmplă acest minunat proiect Cine-ed România, despre care v-am mai spus de câteva ori pe durata emisiunilor. Patru proiecții cinematografice ajung în Roman pe 12 și 13 mai, deci o să fie o activitate culturală intensă în Roman în perioada asta, se apropie și zilele Romanului. Festivalul Național de Teatru Dan Alexandrescu, vă spuneam 12, 13 și 14 mai, proiecțiile Cine-ed România 12 și 13 mai, mai exact proiecții dedicate elevilor din clasele 1-4, care vor avea loc la școala gimnazială Vasile Alexandrii de pe cea Rosetti, începând cu ora 9 în fiecare dintre cele două zile. Participarea la aceste proiecții cinematografice este gratuită pentru elevi și învățători. V-am mai spus parcă și altă dată despre acest proiect. La finalul fiecarei proiecții vor avea loc discuții cu elevii și învățătorii prezenți. Se va analiza filmul urmărit și mesajul educațional cinematografic transmis de acesta. Elena Bârțan, critic de film, este invitată special la celor două zile și va conduce dezbaterile și va răspunde și întrebărilor participanților. V-aș spune și titlurile filmelor, dar hai că le zic în română, Prima zi de școală și Luminița vor fi cele două filme. E un proiect foarte fain, un proiect care a fost lansat în 7 țări partenere, în Franța, Portugalia, Spania, Italia, Bulgaria, Republica Cehă și România, mai multe țări urmând să se alăture începând cu 2017. Ce vrea să fie? Se dorește ca elevii să devină spectatori activi cu viziuni critice și un orizont cultural mai larg. Deci, nu e ideea rea. Eu zic să țineți cont de chestiile astea. Vă spuneam pe 12 și pe 13 mai proiecții cinematografice în școlile din Roman. Cam atât, dragilor și dragilor, cu această emisiune. Deja mă doare gâtul, asta înseamnă că am ajuns la final. Rămâne să ne vedem data viitoare când o fi să fie. Până atunci, care fiecare dată, toate bune!